16, ăștia la costumul lui Adam, cu trandafirul în față, jup sub apă. Se spălau, când se enerva căprarul, afară fuga. Cum erai, frate, pe tine? Și ieșai afară, tot în costumul lui Adam, doamnă, că s-o băgat. Și acum vine bani. Ce era bine la baie, că mai făceau ăștia poze, că pe acolo făceau poze până la brâu, că nu se vedea semnul de armă, știi? Nu râde că tu ai făcut armata la pompieri din Zalău cu Raita. 86, fără la mine. Nu, fii atent. Și acum atenție aici. Bani. Sună tata pe bulă, zice în bulă să nu supărăm un nume pe aici. Și îmi sună, băi, după vreo 3 săptămâni, băi, bulă, trimite dracu și tu o poză acasă, nesimțitule, că plânge măta, băi, după tine și nu trimite. Dar nu pot, tată, că n-am ieșit în oraș, n-am depus jurământul. Prost ești, mă, dar voi n-aveți baie. Ba, avem. Nu, și la baie voi nu faceți poze. Păi n-am făcut. Fă dracu o poză și trimite la măta acasă. Se duce el și face poză, dar să nu se vadă semnele de armă, dar arma se putea vedea, asta știți? Îi face o poză, unul coleg, așa, la costumul lui Adam, la șoricul gol. Pa! Și zice, tată, am o poză, dar nu o pot trimite, că ei, să iertați cum m-am născut. Bă, bău, ești, păi tai-o, mă, pe două, pe la jumătate. I-am spus eu lui măta că nu ești am eu. Păi nu te-o trecut în cap, băi? Tai-o pe la jumătate și trimite la măta să-i închid gura, că nebunesc. O taie pe la jumătate, bulă, trimite acasă, primește, maică, s-a zis, cam slab bulă în perioada. Vai, nesânțiții, porci, lihuiți, uite ce slabă-i bula. Iasă căina, mama bătrână, bunica. Zice, dar mie nu mi-o trimis. Ce să-ți trimată, inginerile? Poză. Păi nu trimis una, dar mie să-ți trimată separat. Că nu l-am șters eu să iertați pe părțile dorsale. Păi eu la... Dă, stai, băi, bună, stai că-i bai, mă. Niciun ginere nu-și iubește soacra, numai când minte. Zice, mă, nu iubesc, mă, dar fă ceva cu ea, mă, că a murit supărată. Trimite și la o poză. Dar n-am, tată, nu-ți... Băi, trimite-o pe aia care au rămas. Păi cum să o trimit pe aia, că-s cu drapelul pentru onor acolo? Las-o, băi, că-i bătrână, îi fur ochelarii și nu vede. Dar gestul contează, băi. Gestul contează. Bine, primește ăsta poza, vine poștașul. Tanti Maria fuge, bătrânica, că înțeleau dinți în gură ca proteza ca la trilișe, săraca fuge, îi dă poza, desface amărâta, plicul cu mâinile tremurânde, cum poate. Și-o căutat ochelarii, dar prăpăditul de jinere, i-o palmat, nu i-avea. Cum o deschis, nu vedea nimic numai în ceață, așa știi, săraca. Dar știa că e de la nepotul. Desface, în poză, bună de la brâu jos, arma pentru drapel, trăiască patria noastră. Așa. Și ea se uită la poză, nu vedea nimic amărâta, numai zărea ceva. Pânceată zicea, ai, păi, să nu te de ochi, că bine semeni cu tată tău bătrânul. Că așa era și el, cu mustața pe oală și cu cravata într-o parte. Bun, la ora asta se pot spune, v-a spus imaginația la încercare. Și acum, un text adaptat de mine, parte din vremea lui Moșteacă, parte tras pe ziua noastră, adaptat, să urmăriți, parte scris de Gheorghe Brăescu, foarte mare bijutier. Cred că după Caragiale, pe distanță scurtă, îl bate pe Caragiale. Pe distanță lungă e mare, Caragiale, e sus de tot. Urmăriți, vă prezint nănași, uitați-vă la ei, hai! Soldat Scribulitul Ioan, la mine adunarea. Soldat Scribulitul Ioan, la mine adunarea. Soldat Scribulitul Ioan, la mine adunarea. Să trăiți, domn plutonier, m-am prezentat la ordinul dumneavoastră. Ce te miști așa încet? Mă mișc încet, fiindcă sunt recrut? Și știi tu ce la recrut, bă? Da, cum spunea și Nea Tudor Mușatescu, recrutul este tânărul tuns în cap și ras în suflet, invers. O faci poante ca chiacilea cu mine că te casezi. Bă, recrutul este... Sunt că e mai mulți, domn plutonier. Ce sunt, mă? Militari începători,
Adică militari în rodaj. Și ce vrei să zici că ăla mic Olergică de la bucătărie e tot în rodaj, mă? Nu să trăiți, ăla e rezultatul rodajului. Bă, de unde vii, mă? Eu vin din partea aia și mă duc în partea aia, că dacă veneam din partea Bă, de aia, unde vii, mă? din oraș să trăiți. Oh! Și ce faci tu acolo, mă? Am fost să servesc masa. Adică ce vrei să zici că noi nu vă dăm de mâncare, bă? Câteodată da, câteodată... Domnul plutonier, Da. dacă îmi permite să raportez. Zi, Ieri am găsit corpuri străine în mâncare. ce ai găsit, bă? O bucată de lemn de brad. Fugi, bă, care corpuri străine, bă? Că-i bradea nostru românesc, bă. Astăzi am găsit un bulgăre de pământ în mâncare, domn plutonier. Bă, n-ai venit în armată să pui probleme, bă. Nu ești tu condică de sugestii și reclamații. Ai, Tu ai venit în armată să aperi pământul patriei. Înțelegi? asta spuneam și eu, domn plutonier, că am venit să-l apăr, nu să-l mănânc. Dacă îmi permite să raportez, Ia, ni s-a îmbunătățit meniul. ai văzut, bă? Da, Da, știi tu cum, mă? da, ni s-a scos bromura. Da, știi tu de ce, bă? Da, a spus că dacă tot intrăm în NATO, să intrăm cu capul sus. Vină, mă. Vină, mă, cu goră. Uite, aldră. La picior, Op! Am înțeles greșit. Mama ta... Bă, da. Da, Ce ai acolo? aici? Da. Da, e poze cu familia mea. Să-mi trăiască, mulțumesc la fel. Pozele alea. E de familie, domn plutonier. Dă-mă pozele. Da. Dă-mă pozele alea. E de familie. Cine e aici? Sunt eu cu domnul sergent. Și? A fost frumos. Aha. Da, aici, mă. Sunt eu cu domnișoara sergent. Și? A fost și mai frumos. Aha. Opa. Opa. Ca din asta cine-i, mă? Eva o chema domn plutonier. Că am locuit un timp în sufletul ei. Și? Mare înghesuială. Aha. Da, aici, mă. Acolo sunt eu la 6 luni. Bă, da, chel erai. Chel pe dracu, că țineți poza invers. Să confiscă. E de familie, nu? Bărre! Ia-te, mă, dră! Înțeles. Bă, da, Da, bă, da. da. Bă, cu tinichele astea ce, mă? O, nu e tinichele, domn plutonier, e decorații. Bă, dacă am spus eu că e tinichele, pe tinichele moare, bă. Înțeles? Ce ai înțeles, mă? Că superiorul foarte rar minte. Așa vezi, bă? Da. Asta pentru ce, mă? Asta e pentru prima bătaie, în partea aia. Aha. Cealaltă pentru ce, mă? E pentru a doua bătaie, în partea aia altă. Și asta pentru ce, mă? E pentru 89. Aha. Ah. Aha. Bă, da. Da, Dar asta cu steaua roșie. Asta cu steaua roșie pentru ce, mă? e pentru orice eventualitate. Culcat! De... Trece la instrucție de front. Da, Ia să te văz eu, bă. da, Bă, fii atent. fiu. Ce faci când ai o armă? Eu când am o... Hai, zgribulitule. Hai, zgribulitule! Hai, nu ne luci Zic ca la că- avocatură. Scurt, Scurt! Uite aici, militar. Da, eu când am... N-am. Oh! Eu când am o armă? Eu când am o... Așa o să te întrebe, domn general. Da, eu... Băi, când am o armă? Eu când am o armă... Hai, zgribulitule. Da, o șterg de vazelină, o încurujină, o învelesc într-un ceașav murdar și o arunc sub pat. Nu, nu. Fără mamă, fără tată. Ai! Reține vită. Vită. Bă, când ai o armă, Hai. o ștergi de rugină,
o ungi cu vazelin, o învelești într-un cerceaf curat și o gheți în cuimă. Înțeles? Da să văd, bă, ce faci? Te întâlnești cu ursul în pădure.